rugat la Dumnezeu să fiu fericit și eu, să ne dea o mândră fată, să fim noi mamă și tată, s-o iubim ca pe o regină, focul iubirii să nu se stingă și să ne mândrim de ea pentru bunătatea sa. Fata tatei, fata mamei, tu ești cel mai scump odor. Pentru noi tu ești... Cristinuța, scumpa noastră! Felicitări, zână minunată! Toată lumea asta frumoasă astăzi s-a adunat în jurul tău pentru că ești cea mai minunată, cea mai specială, cea mai frumoasă, cea mai adorabilă. Așa este, oameni buni? Da! Da! Uite câți oameni frumoși aduni tu în jurul tău. Așa și noi venim la cele mai frumoase prințese pentru a le felicita cu ziua de naștere. Iar tu ești una dintre aceste prințese minunate și frumoase, care astăzi, vedem, face o vârstă cea mai dulce, cea mai frumoasă, cea mai promițătoare, atunci când ai atâtea vise în față. Și suntem siguri că toate visele la fetele frumoase se îndeplinesc. Așa că, din partea noastră, un sincer și un călduros la mulți ani. Și noi de obicei venim cu cadouri. Uite ce ți-a adus ursul ăsta frumos. Flori pentru o floare. Scumpă Cristinuța, dar știi tu oare cine ți-a trimis acest urs la tine? Tata. Dar de ce? Se duce gândul la tata. Crezi că chiar doar tata te iubește? Tata e ghepard. Într-adevăr, ai ghicit din prima. Surpriza este din partea tatălui. Și ne-a rugat să venim, să-ți înmulțim bucuria care o ai tu, să-ți aducem câteva surprize. Și în special, una dulce. Deci, una dulce la o dulceață. Și bineînțeles, cele mai calde și sincere felicitări cu această zi minunată. Și cum crezi, Cristina? Aici s-au terminat cadourile? Mai avem un cadou. Arată-ne și nouă ce ai acolo. Și ne place nouă. Deci, dulceața. Și uite aici pentru tine, acest om frumos a scris câteva rândurile. Vrei să le asculti? Da. Cu 18 ani în urmă, tu ai apărut pe lume și pentru prima dată noi am devenit mamă și tată. Viața tu ne-a iluminat și multe, multe noi am învățat. Ești o floare rară de fată, cu nume dulce, binecuvântată. Domnului îi mulțumim că pe tine te avem. Fii mândră, dulce, talentată, fata noastră adorată, la mulți ani, iubita noastră. Scumpa noastră fată, iată a venit deja și această frumoasă zi în care ai devenit deja o frumoasă domnișoară. Nici nu-mi vine a crede cât de repede au trecut anii. Mai ieri erai un pui de om pe care mă temeam să te țin în brațe. Am simțit pentru prima dată ce înseamnă să iubesc necondiționat un sufletel atât de aproape. Ochișorii cei mici, ca doi bumbuleți care mă priveau, gurița cea mică care îngângâia, cuvântul cel dulce pe care pentru prima dată l-ai rostit. N-am să uit niciodată primii tăi pași pe care noi cu mama, cu cheile te învățam a face. Scumpa noastră, îți dorim sănătate, drum deschis în viața maturității, visele să devină realitate și succese mari în toate. Să mă ierți că în această zi frumoasă nu pot să-ți fiu alături, dar să știi, cu gândul și cu inima sunt mereu alături de voi. Vă duc dorul foarte, foarte mult. Voi sunteți sensul vieții mele. Tata vă cuprinde și vă pupă dulce, dulce, și pe tine, dar și pe toți. Și mulțumesc tuturor celor prezenți la acest eveniment că îi faceți viața mai frumoasă. Petrecere minunată și la mulți ani, scumpă prințesă! Mulțumesc frumos!
mulțumesc frumos și îmi pare rău că nu ești acasă. Chiar îmi trebuiești alături de mine să-mi fii. Te iubesc nespus de mult și mulțumesc pentru cadou și pentru ce că ai organizat tot asta. Aș vrea nespus de mult să fii acasă, să fii alături de mine în această zi, dar nu doar în această zi. Vino mai repede acasă. Dar mai dorești cu toată sănătate, să fii așa cum a fost până la mândra noastră, prințesa noastră. Tata o iubește foarte mult, o vreți fi în astăzi cu dânsa, dacă nu s-o primit. Așa-s în ziua de azi să facem. Dar îi dorește un pupic dulce-dulce, să-i transmit și să-i spui, da, și să-i spui că o iubești foarte, foarte tare mult și el știe tot ghinic tata lângă dânsa mereu. Și eu iubesc foarte, foarte mult. Și îl așteptăm cu drag acasă. Da. Dragul meu tată, eu te iubesc nespus de mult, nu doar pentru că cu mama ai făcut o mare străduință și mai născut pe mine, mai făcut, adică. Pentru că te iubesc foarte mult, pentru că m-ai crescut, m-ai iubit și mi-ești alături mereu. Te vreau mereu alături și vreau cum mai repede să vii acasă. Te iubim și te așteptăm cu mare drag acasă. Așteptând revenirea ta. Fata tatei, fata mamei, tu ești cel mai scump odor. Pentru noi tu ești o floare dulce și mângâietoare. Fata tatei, fata mamei, nu compar nimic în lume cu splendoarea ta minune. Ești Margarita.